Cât de plăcut e să rostești un nume plin de faimă, dar orice unde te găsești, nici când n-ai să-l întâlnești, un nume ca și mama. Un nume așa de minunat, așa plăcut și mare, nu poate fi asemănat nici cu cel mai scump diamant sau altceva sub soare. A fost lăsat de la început să fie o alinare, să fie în toate neîntrecut, un har de nemai conceput, e a vieții cărare. Nume de mamă, nume drag și azi cu bucurie, rostește și fiul pribeac și acela ce te așteaptă în prag, când vede fața-ți vie. Ești totul pentru cei micuți, tot ce-i mai bun și dulce. Tu îi ridici pe cei căzuți, ești călăuză pentru mulți aflați la răscruce. O veție sfinte dăruiești cu atâta bunătate, pe toți din casă îi iubești și rugăciuni îi pomenești în ceas târziu de noapte. Glasul ei dulce și vios aduce armonia, te învață să trăiești frumos, să calci pe urma lui Hristos, ca să-ți dea veșnicia. O, tu copil, ce încă ai, cui spune astăzi mamă? Întreaga cinste să-i o dai, să-i faci viața colț de rai, căci din iubire ea te-ndeamnă. Să o prețuiești și să o iubești, cât încă e cu tine, în dragoste să o cinstești și doar de bine să o vorbești, căci îți vrea numai bine. O, Domnul meu, doresc nespus prin mila ta sublimă să-i dai viața fără apus, să-i pregătești în cerul sus o veșnică bună, să o înconjori în orice zi cu milă și îndurare, să-i dai nespuse bucurii, să fie toți ai copii o binecuvântare. Le dă-i în orice zi din zori cântecul de iubire, să-i fie calea numai flori, cu zări senine fără nori până în nemurire. Așa-și vrei, Iisus iubit, să-i faci viața întreagă, să o întărești până la sfârșit, iar sufletul ionit să-i primești în slavă. Cu dragoste îți mulțumesc și îndrăgostesc cu sfântă teamă să-ți spun, Iisus, că te slăvesc și îți mulțumesc că încă am o mamă.